Trăiești, ne aflăm pe data de 28 martie 2012. Hai mă, vino cu asta să te filmez, mă. Unde ești, mă? Unde ești, băi? Ia. N-ai prins nimic, ia, electric. E Bogdan, taximetristul de la Pitești. Unde ești, mă, acolo? La gura canonului de la Țapărna. Ia. Hai mă, unde e obletele, să te văd. A luat. A, l-ai scăpat, bravo, mă. Am văzut. Păi și tu oblete luași și-l scăpași. Mai glumesc, l-a luat mai mulți. Curge apă frumos. Sunt și pescari pe partea cealaltă. Bleze sunt la vânătoare. Schimb ușile, mă, muște micuțe, nu prea am fost mulțumit, așa doar de una, dar nu știu. Le spun pe cele de ieri. Salva. Mai convine. Pe cele de ieri. Nu știu care este. Ideea de idee, deci trecem la salvajul ăsta. La modelele acestea clasice am făcut cel mai bine. Vedeți? Pe un codițe și cu mult. Trebuie schimbat. Am făcut eu niște modele de încercări. Prin și la astea. Vreau să pun pe cele mai vizibile așa. Tot bălăcește apa așa cu bila aia. Păi dai bă și tu un larg încolo. Dă-i și tu un larg încolo. E apa destul de mare, da, aici numai la un metru. Tu zici că ăsta e clen? Am făcut după tine așa. Ai, mereu îi scap la mal. Bravo, tată. Ține-o tot așa. Dar să vedem ce bagi de seară la cuptura, aia e treaba. E toată fenta, bă. Înțeles tu? Balanța. Vreți să mă vânătoare. Și niște lansări puternice. Fac o lansare. Băieții așteaptă pe curent. Ce aduce curent acolo? Nu mai fă nevoie să iasă cu neveleta asta jos aici.
este tot mai fumetos aici. Sperăm că mai facem și chiftele. Nu e câte o soluție de mine. Poate să pună vântul. Că vine iar. Bogdane, mai bagăm focul ăla, băi. Sfințepare. Trebuie să dau mai în larg puțin, mă gude. Dau mai în larg puțin, bă. Dacă mai mărte. Bogdane, bagă-te pe curent, vină lângă mine, mai da prost așa, vină cu acasă, aici nu mai bucățe. Tu dai în afara curentului, de-aia nu prea ai rezultat. Tu știi cum joacă caii pe curent, ia uite-te aici. Ia uite, uite. Să nu zici că nu te-am chemat. Pe curent, ăsta are 14 cm. Nu, dar dă-i pe curent care are în post, zice bucățele. Uite-te ce caia am luat. Da, uite. Ce-i încolo pe curent? Dau în stânga ta sau în dreapta? Nu, nu, dă-i în dreapta. Dau în stânga, da, cum mă duc? Mamă, uite, ce s-a lungă pe aia. Uite, bă, ce nebun. Și urmăresc că aia mari pe curent. Da, la drel, dă-i mult, dă-i mai la deal, că ai timp să o tragi. Dacă dai, dă... Vale, uite, dă-i mai la deal. Te ia curent. Ai să puteai alege și știu, uite. Da.
Dar alergă și nu. După curent o să vă fac. Vezi cum e bine acolo? Asta e șirul întins când încerc, știi? Când sare el, măcar la întins, la când se întins. Văd că sar bucățile acolo. Acolo să nu. Nu am mai venit în mală. Înțeleg? Deci e în larg încă. Bogdane, odată mergea cu alea între pomii ăștia, bă. Ia de mă ce pierdă, bă. Bobi, cu alea între pomii, uite ce joacă, bă. Mereu stau doi ai mari acelui. Că nu e departe, apa liniștită. Acolo, mă, zic, așa nu trage nici acolo, să vezi un moment. Nu mai iau cu ăștia. Nu mă, dar sunt acolo, să nu mai bucăți mari. Și e și apa cu curent, uite și tu cum am zis. E mai frumos. Ca să verifici un loc. Între pomii acelea. Ca să verifici un loc. Să mă bate dacă nu prinde pe. Băi, mai lași și mie. A? Ai luat, mă? Dar mă că nu te-au ca un glugă. Ai luat? Nu? Mai pleacă de acolo. Sănătate, mersi. Dat-vă curent. Dat cu trec.
Mergem, a? Trebuie să tragi, oprești, tragi, oprești. Ai? Cum o n-ai prins nimic? Păi și așa tu le dai drumul, n-ai. Auzi, ci că merge acolo în spate, mă chemă ăsta. Unde? În spate, uite, îl trimesc acolo și ci că ia unul după altul, o să mă duc și eu. E apa mai liniștit acolo, păi acolo a mers mereu bine. Vin și eu acolo. Adăugă-le, că aici e curentul tare rău. Dacă a fost la ipote și azi că aruncă pește, acum vrea să prăjească pește, nu mai prinde. Cum să nu-i arunci? Nu arunca, bă, pește, bă, arunci pește și... mai prins, uite. Greu de prins pește, le prins și tu, zi bună, îl arunc. Păi vrei să mai prăjești tu, noblete, că îți faci plană cu soția. Hai, dragă, fă tu mămăliga, că aduc eu peștele de la metru. Asta proaspătul e ca în hoțuri. Când sare, face jertă, îți dai înțepătura cu firul întâi, nu e așa simplu. Vezi la tigaie dacă... Acolo, pe la acesta, în ideea. El sare, el o apucă în gură, dacă îi dăm înțepătura cum face jertă, degeaba mai muncim cum știu. Bun. Ascultă ei. Vreau, vine înapoi, da. Hai. Ce ai făcut? Îți dau toată linia, că te iubesc. Ia, vezi, nu e cu alea băgată? Linie cu 5 muște îți dau. Ia, asta mi s-a rupt. Uite, iau pe aia, bă. Poți le țin. O păstrez și pe asta, că... Păstrează, păi, dar ce s-ar numi? Ia, dar pune-mi eu și mie firul. Ai timp? Nu știi să legi firul? Nu. Aia nu. Dacă zic. Mă, nici acum n-ai învățat. Când înveți? Sau nu vrei să înveți? Ba, vreau să învăț, da. Și cum o rup, să știu? Nu știu, mi s-a agățat un cârlig de plumb și mi s-a dus. De bulda? Da. Păi nu încerci înainte și tu cu degetul? Nu. Greșeală mare. O să pierzi multe, lăsați. Ai un plastic din ăla să-mi pun pe uite ea? Uite e acolo și un... Uite plasticile acolo și alea mare. Mamă, cu ce fir dai textil de 20. Păi ce ai, mă, Dani? Ce pe din adu, știu. Bă, și te-ai găsit să dai cu ăsta, nu? A? Păi controlează și cu degetul, mă, dar n-ai ce să controlezi. Păi ăsta are o duritate de aici. Pune și tu un tambur cu separat cu 0.18. Să zic așa, monofilament. Păi, duc așa frumos, mă. E greu ăsta. Băi, când vorbim? Textil. Când vorbim? Că m-am uitat, ți-am zis... Ce să vorbim? Cu plecatul în delta. Păi nu, eu mă duc singur. De ce mă te duci? Nu e pe jucă nu. Nu mă duc, că eu am treabă de făcut. Ce stau treabă? O săptămână, stau... Înțelegi, nu? Cum vrei tu. Gata? Sau dacă o merge și... Ăla, dacă nu mă duc singur, că am vorbit cu el la Tulcea, dau pe acolo, mă duc pe acolo, nu stau într-un loc. Poate la Brăila. Am luat niște comenzi, deci trebuie să alerg după ei. Prima dată e cam nasul locul, nu știi locul. Nici dacă trage la un loc. Se duce așa, căine sur, hai să dăm pe strunii. Remontaje, plumbi.
ești pregătit. Este la mare. Nu știu că eu am văzut câteva sărituri pe partea aia. Și tot la mare trebuie să fie. A sărit cu cercul și nu am nicio părere. Bun, e mai bine normal. Da, frumos, dar ăsta. Doamne-te. A fapt unul cu apă. Mai pleacă băieții ăia de acolo, eu mă duc peste ei, măi.
Băi, mă omoră, păi ce mă, nu vin la tine? Păi mă duc cu tigaia goală. Doar mă, că venim acum. Și pare 4 de mari. Păi ce mă, ești departe rău la câțiva metri? Nu vă neci un pistol. Mamă, ce frumos s-a făcut aici, așa, piatră tot. Aaa, uite bă, trebuie să iau 7 pietre în gură, e prima dată când vin aici. Ce zic, zi bă Bogdane, dacă mănâncă, n-a zis Bogdan bă nimic. Păi n-a auzit bă nimic, am căciul ăsta bă. Ți-am zis, du-te Bogdane, colegă, că vrei frumos să spună și el nimic. Ia uite ce paradis aici, de pește. Nu, ia mă să te vedem, ce... Ia uite bă ce frumos aici, aoleo! Și ce înalt, ce e de ce mișto a făcut aici? Zici că e de aia plajă. Ia mă cu ce vălă. Ia tata, ia mă. Mamă ce eu știu. Bă, nici nu mai stau. Că mă ia rău de inimă. Mă duc acolo în cap. Și toți la mal ai zis, da? La mal? Hai mă. Uite și pe Dan aici. Mă, Dane, zice că nu trage. Bă, trage, dar... trage acum, mă, pe seară. V-am spus eu că pe seară, băie. A, băi, bă, e important să te distrezi. Că monștrii au oase mari. Ia uite, Bogdane, ce joacă aici. Tată. Deci, tată, ce joacă aici. Băi, nu știu, mă, că a făcut așa frumos aici. Pă bune. Nu știu mă că vă dau chiar să sârmele astea, mă. Hai să mă mut mai așa de la sârmele astea. Ia uite ce frumos am văzut aici. Zboară băieții. Dau aici, în afară de sârme. Din camera aici. Trepied. Ia uite de ce joacă. În geanta jos și în dreapta. Și încep să fac. Băi, să nu ne duce în eroare, hai! Să vedem.